sănătății. Nu putem lăsa ținutul fără cârmuire, iar fiul meu cu atât mai puțin trebuie să-și urmeze învățătura ca să ajungă un bun cârmuitor, precum știți. Dar poate marele dregător? A întrebat el, întorcându-se spre acesta. Acesta a oftat. Îmi pare rău, luminăția ta și iubiți cetățeni, mi-este cu neputință să părăsesc ținutul în următoarea perioadă. Am atâtea treburi care nu suportă amânare. Dar poate marele sfetnic? A întors el capul spre cel pe care îl numise. Acesta l-a primit cu reproș. Și legile pe care le avem în lucru, cu eu să le lăsăm? Nu, a spus el grăbit. Nu pot să plec, dar poate marele spătar. L-a desemnat el grăbit pe următorul în rang. Însă și acesta avea treburi gravnice care necesitau prezența lui imediată. Și, rând pe rând, toți dregătorii au refuzat cinstea de a se duce ca soli la zâna ghețurilor și a zăpezii. Erau în același punct ca la început. Și, pe când adunarea urma să se încheie cu promisiunea de a relua discuția a doua zi, Moș Costache, măturătorul castelului de zăpadă, cu mătura lui mare de nuiele, se înfățișă pregătit să curețe mizeria lăsată de prea distinși dregători. Dar nu apucă să spună pentru ce venise, că marele dregător, zărindu-l ieșind în față cu mătura pe umăr, scoase un răgnet de se cutremurară pereții de gheață. Bravo, Moș Costache, bine ai venit! Bătrânul om de zăpadă se opri nedumerit. În toată cariera lui de înmăturător nu mai fusese niciodată atât de bine primit într-o adunare. De obicei îl goneau, cerându-i să vină mai târziu. Toți ceilalți dregători tăcură înmărmuriți. Marele dregător se apropie vioi și prinse să-i scuture mâna, fericit. Felicitări, Moș Costache! Ai câștigat onoarea de a vorbi cu zâna ghețurilor și a zăpezii. Mergi sănătos și te așteptăm cu vești bune. Cât ai clipi, urale grozave începură să răsune din toate piepturile